Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi avem un subiect foarte interesant. Vorbim despre socializare și bolii ei. Ce efecte pot fi din prea multă socializare? Vorbim cu Răzvan Pantelimon, lector universitar. Bine ai venit, Răzvan! Bine m-am găsit! Mulțumesc pentru invitație! Și eu îți mulțumesc pentru că ai acceptat invitația. Avem un subiect foarte interesant, socializarea și prea multă socializare, mai precis. Da, știi, e paradoxal pentru că vorbim de socializare, odată cu apariția noilor tehnologii, cu dezvoltarea rețelelor sociale, dar paradoxul apare din faptul că, deși avem prea multă socializare, în realitate contactul uman direct, care înseamnă de fapt socializarea, începe să dispară. Da. Pentru că cu cât avem mai multe instrumente de a comunica, de a intra în contact cu ceilalți de la distanță, tindem să le folosim, pentru că este poate mai ușor, este mai simplu să scrii un mesaj decât să dai un telefon, este mai simplu să dai un telefon decât să ieși să te întâlnești cu cineva și tot așa. Și avem acest paradox, repet, deși teoretic avem foarte multă socializare, de fapt ea se face prin intermediul unor instrumente care omoară, ca să spunem așa, relațiile interumane. Relații directe, fizice. Da. Și aici vine. Vorbim poate și de impactul pandemiei, pentru că am văzut că inclusiv, și noi am mai tot discutat și la alte emisiuni, am văzut că inclusiv schimbarea aceasta de paradigmă, cu învățământul online, cu jobul online, deci cu ceea ce înseamnă locul de muncă la distanță, de fapt, deși pare o simplificare, e mai ușor să stai acasă și să lucrezi de acasă decât să te deplasezi la locul de muncă, cu timpul duce la ruperea unor relații, unor legături. Până la urmă, socializarea este procesul de interacțiune cu alte persoane, procesul prin care exact este necesar, mai ales la nivelul copiilor, tinerilor, pentru că așa te formezi. Tot ceea ce ești tu ca persoană este rezultatul unui proces de socializare, care începe întâi în familie, în primul rând, da, la vârstele mici, apoi pe măsură ce copilul crește, se face și nașterea socială la 14 întâlnești ani. afară, nu, dar te întâlnești afară la locul de joacă, apoi la școală, apoi din punct de vedere autorităților, capătă și identitatea aceea formală odată cu obținerea cărții de identitate, cum spuneam, la 14 ani, după care sunt diversele procese de socializare. În momentul în care intri la locul de muncă, e un alt tip de socializare, sunt alte relații. În momentul acesta, pe măsură ce se reduc aceste interacțiuni directe, avem tot mai multe situații în care avem copii, tineri care nu reușesc să facă față unor situații de socializare directă. Da, pentru că nu mai au antrenamentul exact, de socializare. De a fi împreună cu ceilalți. Da, ei se nasc exact într-o societate care a promovat foarte mult mediul online, în care mediul online practic a preluat toate funcțiile sociale și efectiv nu mai au antrenamentul ăsta, nu mai au capacitatea de a gestiona niște conversații până la urmă, că sunt conversații și la nivel intelectual, dar și emoțional, pentru că interrelaționarea socială presupune contact emoțional, presupune manifestarea, empatie, presupune înțelegerea celuilalt, a te pune în pantofii celuilalt, cum se spune. Pe când, și a da un feedback adecvat, care să țină cont și de drepturile și de limitele celuilalt și totodată a folosi capacitatea de a te manifesta față de celălalt. Tot ce înseamnă limbajul non-verbal, comunicarea non-verbală. Noi uităm că o parte importantă a comunicării reale, deci directe, se transmite prin intermediul limbajului non-verbal. Exact. Prin intermediul tonului vocii, a comportamentului. Sunt voci care spun că aproape 70%, dacă nu chiar mai mult, este limbaj non-verbal. Și atunci, când tu scrii un mesaj sau ești pe un ecran doar o bucățică, este clar că nu mai poți să transmiți același lucru, nu mai poți să transmiți emoții. Este o interacțiune rece, este o interacțiune mediată de niște instrumente. Cu bariere, exact, care la un moment dat
repet, mi se pare că e mult mai ușor. Ok, acum comunici, vorbesc cu cineva de la capătul pământului, da? Sau, eu am, de exemplu, am săptămânal un curs în Chile, le predau studenților de acolo online. Da. Lucru care nu aș putut să-l fac, nu pot să mă duc fiecare săptămână în Chile. Sigur. Sunt conferințe pe care la care am participat, am organizat online. Adică, într-un fel, ne ușurează viața. Dar până la un punct, în anumite domenii și în anumite zone, până la un punct, pentru că altfel riști, mai ales vorbim de copii, de tineri, riscă să se trezească la un moment dat, când vor, nu vor, trebuie să intre în societate. Da. În sensul să interacționeze cu alții, că nu știu să interacționeze. La fel este, cum precizai mai devreme, și vis-a-vis de intrarea la job și de a merge efectiv la job. Păi dacă nu ai capacitățile sociale exersate de dinainte, te duci, te întâlnești cu autoritate, cu șeful, cu angajatorul, te întâlnești cu colegii de muncă, fiecare are temperamentul lui. Dacă zona asta de interacțiune socială nu se exersează de dinainte, ca totodată să avem și capacitatea de a ne tolera și frustrările și să nu spunem chiar tot ce gândim tot timpul, și să de a reuși de mediere. Da, de să negociezi, nu să fii diplomat, exact, să încerci să găsești niște căi de mijloc. Păi asta te învață până la urmă, că chiar vorbeam cu ceva, școala, dincolo de informații, competențele, până la urmă ceea ce face școala este să-ți dea o responsabilizare. Da. Un program. Vrei, nu vrei, trebuie să te duci, că ești de dimineață, că ești după amiază, dar ai un program, știi că... Să te îmbraci într-un exact, să te îmbraci fel, într-un decență, fel. conform normelor. Să adopți anumite vestimentații, să știi să interacționezi cu ceilalți, să discuți, să-ți pui un punct de vedere, să-ți pui opinia. În momentul în care aceste elemente de interacțiune dispar, apar persoane, și mă repet, mai ales în rândul tinerilor, care nu au această capacitate, nu știu să discute cu ceilalți, nu știu să ajungă la un punct de compromis până la urmă, să ajungă la o înțelegere, să trăiască și să lucreze împreună. De aceea foarte mulți, apropo de job, foarte mulți acum se visează creator de conținut. Da. Asta este nou job, 90% pe rețele creator de conținut. Dacă îi întreb ce conținut creezi, habar n-au. Sau visează să lucreze remote, să lucreze de nu știu unde. Nu toți vor reuși lucrul ăsta. Exemplele pe care le văd ei, și eu le spun tuturor, exemplele pe care voi le vedeți au în spate poate mii de oameni care n-au reușit. Pentru unul care a reușit să devină influencer sau să fie creator de conținut, să fie celebru pe rețele, poate sunt mii, dacă nu zeci de mii de persoane care au eșuat. Ca în orice profesie, ca în orice domeniu până la urmă. Ceea ce este absolut obligatoriu, că mai întâi trebuie să aibă parte de niște eșecuri ca să învețe ceva, exact. facă. Pentru că și socializarea în mediul online are limitele ei. Cumva a oferit o perspectivă mai liberă pentru cei care aveau inhibiții înainte, însă s-a deschis atât de mult încât a început să fie o problemă. Au crescut tendințele clinice, se simt mai triști, mai deznădăjduiți. Anxietatea, sunt depresii, sunt copii cu depresii, ceea ce n-auzeai poate, sau foarte rar auzeai. Pentru că în momentul în care stai închis între patru pereți, ok, este confortabil, ești la tine acasă, dar încep să ai niște probleme, exact ce spuneai, încep să dezvolți niște comportamente singulare sau care ești obișnuit singur, în momentul în care intri în contact cu alții, nu știi cum să reacționezi și atunci dezvolți violență sau invers, retragere, timiditatea respectivă. Până la urmă, toate aceste forme de socializare își au rolul lor. Mai devreme sau mai târziu, nu ai ce face, trebuie să interacționezi cu oamenii. Societățile, cu cât se dezvoltă mai mult, și citeam la un moment dat niște studii despre Japonia, care e exemplu de societate dezvoltată în zona asta a tehnologiilor, că au foarte mari probleme în rândul populației, de boli psihice, depresii, tot ce înseamnă. Și ideea asta că oamenii s-au obișnuit să trăiască singuri, au fost situații în care ani de zile n-au văzut pe nimeni. Venea mâncarea prin curier, tot ce aveau nevoie. Adică sunt niște astfel de situații pe care socializarea asta de astăzi, atât de prezentă în toate domeniile, socializarea prin intermediul mijloacelor tehnice, rețelelor, socializare, tehnologiei, de multe ori înlocuiește socializarea normală.
pe care o aveai, nu știu, de când eram mici, te duceai, te jucai în spatele blocului, te mai băteai, te mai certai, te mai juleai în genunchi, îți mai spărgeai capul, că asta era, da. Și asta Dar și învățai niște creativitatea. lucruri, exact, dezvolta Pentru că creativitatea. atunci când ești față în față cu un om, trebuie să găsești soluții, trebuie să mediezi, trebuie să gestionezi. Mă uit acum la foarte mulți tineri care nu știu să gestioneze relația cu ceilalți, nu știu să gestioneze relație de prietenie, în grupul de colegi. Spuneam apropo de responsabilități, asta te învață școala. Te învață cu responsabilitate când tu știi, că intru online, a fost în vremea pandemiei. Intram online, fără cameră, oricum eu vedeam de treburile mele, profesorul vorbea, eram în pijama că nu conta că ce trebuie să mă îmbrac, apropo de ce spuneai, și atunci dezvolți un tip din ăsta de atitudine, de lipsă de responsabilitate până la urmă, care va avea efecte pentru că la un moment dat trebuie să... este și față de propria persoană, exact, nu doar față de ceilalți. Exact. Aș vrea să se înțeleagă lucrul ăsta, pentru că responsabilitatea pleacă de la individ și după aia se duce către ceilalți. Dacă eu față de mine nu am un minim de decență, cum se numește, da? Să am grijă, cum să mă îmbrac, cum să mă comport, cum să vorbesc, păi este clar că și față de ceilalți nu o să pot să fac acest lucru și o să mă simt deranjat de comportamentul celorlalți. Când spun de responsabilitate, niște lucruri foarte simple. Un exemplu de întârziat. Este o modă, între ghilimele, acum să întârzi și am avut situații, la un moment dat, eram la un curs, nu venea niciun student. Și stau și la un moment dat încep să vină. Și întreb, s-a întâmplat ceva, s-a modificat? Nu, am stat, că era coadă la cafea. Așa. Este un mini băruleț. Păi zic, bun, și... Păi, dar nu înțelegeți că era coadă? Deci era foarte normal că au întârziat 20 de minute, la un moment dat, după jumătate de oră, pentru că era coada. Adică, și bun, dacă nu o să te duci la job și ai programul fix, ce faci? Spui șefului, știam întârziat șeful că m-am stat la cafea și era coadă. Da. Deci pentru el era absolut normal și era justificat faptul că nu respecti niște reguli, că asta înseamnă responsabilitate. Da. Sunt niște reguli de timp, de exact ce spui, respect față de ceilalți. Să nu respecti regulile astea pentru că am stat la cafea. Da. Deci, apropo de lipsa asta de responsabilitate, care la un moment dat se va reflecta în zona de job, în zona de lucru, în momentul în care tu te vei angaja, vrei, nu vrei, ai niște responsabilități, că acolo nu mai merge, azi că vin eu când vreau. Bun, poate sunt și domeniile astea, sunt foarte puține, da? Da. Dar majoritatea domeniilor trebuie să vii la un program, trebuie să-ți faci niște sarcini, să fii responsabil. Să te într-un anume fel, exact, să respecti niște proceduri, nu știu, față de colegi, față de clienți, față de oricine. Există și regulamentul intern al instituției, dar pe lângă asta există și un comportament obligatoriu față de colegi și față de specificul instituției, beneficiarul direct, da. Și atunci dacă tu nu ai dezvoltat această atitudine de-a lungul timpului, în procesul de socializare până la urmă, care până acum niște ani se făcea direct, cum vei reacționa? Ai las că învăț atunci, e greu la 20 și ceva de ani să schimbi niște comportamente. Și asta, și plus să-ți creezi niște relații interumane. Nu poți să le schimbi pur și simplu că te întâlnești peste noapte, cu exact, ele. Da. Da, pentru că dacă te întâlnești cu ele și nu știi despre ce este vorba, nu ai idee cam ce ar trebui să faci și atunci necesită o transformare internă. Sunt niște lucruri pe care le-ai internalizat în procesul ăsta de socializare, de formare, de fapt, că despre asta vorbim în socializarea asta. Apoi se formează întâi în familie, apoi în școală. Dacă stăm să ne gândim, vorbim de prieteni adevărați, în general, de unde stă acești prieteni? În copilărie, vecinii, de la locul de joacă, colegii pe diverse paliere, școală, liceu, universitate și colegii la locul de muncă. Bun, și familia, da, aici, să spunem, acolo nu-ți alegi, dar principalii prieteni, persoanele apropiate din zonele astea vin. Păi dacă tu nu mai ești la joacă, școala o faci online, au fost situații în care au terminat un ciclu de studii fără să vadă la față. Da. La locul de muncă ești remote și vorbești prin mesaje. Ce prieteni mai ai? Membrii familiei, dacă mai sunt și ei, că la un moment dat poate stând în altă cameră și vorbești tot prin mesaje. Deci au fost astfel de situații. Ce se poate întâmpla la nivel macro? Păi,
pot să apară probleme pe care începem să le vedem. În primul rând, aceste tot mai multe probleme în interiorul societății și vorbeam de boli psihice. Da. Nu întâmplător sunt atâția copii și tineri cu probleme. Sigur. Faptul că de la vârste mici ei stau pe telefon, pe televizor, are efect asupra creierului. Asta este și atunci ne trezim Este cu... o autizare. Exact, o până la urmă. autizare, ADHD, sunt tot felul de probleme Da. care nu existau. Sau, în fine, erau mai puțin vizibile. Apar pe urmă să apară probleme în zona asta de organizare, în zona de mobilizare. Uită-te, apropo, și de rata de participare la alegeri. E tot o formă de mobilizare și de socializare, implicarea în viața politică. Eu nu mă implic la școală, nu mă implic la job, nici în politică nu o să mă implic în chestiuni care mă pentru că politica, până la urmă, și e o zonă atunci de începem educație să avem, civică. avem o izolare a noastră Da. de restul lumii. Da. Ok, pentru moment poate este confortabil, dar la un moment dat, dacă fiecare se transformă în niște bucățele, e un dicton celebru, o frază a lui John Donne, dacă nu mă înșel, că nicio persoană nu este o insulă în sine, ci cu toții suntem partea unui continent. Da. E un dicton prin secolul XVII, care începe să nu mai fie adevărat. Începem să ne transformăm în niște insulițe, Da. sau mici arhipelaguri, izolate unii de alții. Și în momentul în care apare necesitatea de a gândi global, de a lua niște decizii globale, nu avem această capacitate. Și atunci îți vine cineva care are forță, putere, eventual îți dictează și te unește cu forța. Și mai mult decât atât are și putere de coerciție. Exact, putere de coerciție asupra unor insulițe, pentru că dacă tu ești izolat, nu ești solidar cu altul, nu creezi niște rețele, să spunem așa, niște structuri, nici nu o să poți să te aperi în fața acestei puteri coercitive. Exact. Pentru că, cum e, în momentul în care e singur, e greu să te opui autorităților. Da. În momentul în care sunt o mulțime, autoritățile încep să teamă, știi? Sunt tot circulă pe rețele, apropo, tot felul de imagini de genul ăsta. Dar asta se poate întâmpla. Ok. Din păcate, timpul nostru s-a terminat, ar mai fi foarte multe lucruri Enorm. de discutat. Subiectul este extrem de interesant. Sunt convinsă că o să mai revenim asupra subiectului. Până una alta, îți mulțumesc foarte mult, Răzvan, pentru disponibilitate. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi într-o incursiune a efectelor a ceea ce poate părea îmbietor și confortabil pentru moment, însă trebuie să avem în vedere și perspectiva viitorului, pentru că până la urmă depinde de noi și nu de altcineva. Până data viitoare, rămâneți în echilibru.